Bine v-am găsit, o să vă prezentăm un scurt review al consolei Sony PlayStation 4 la 500 de GB. Consola PlayStation 4, cel mai bun mod de juca. Reprezintă o consolă ideală, sistemul ce aduce în centrul atenției experiența de joc dinamică, grafica de nouă generație, posibilități de personalizare inteligentă, precum și opțiuni integrate de socializare și caracteristici de conectare a unui dispozitiv secundar, second screen, combinând posibilitățile fără precedent în termen de experiențe captivante de joc, de aplicații de divertisment digital, dar și exclusivități PlayStation. Acest PlayStation 4 este special conceput pentru gamer. Întreaga arhitectură a Sony PlayStation 4, inclusiv unitatea optică, sistemul de răcire și sistemul de alimentare, au fost proiectate în așa fel încât să mențină dimensiunile mici și greutatea redusă a consolei, fără să afecteze noua formă. Designul modern include o suprafață divizată în 4 secțiuni, care găzduiesc fanta pentru discuri, butoanele, LED-urile indicatoare și sistemul de răcire. Indicatorul de pornire-oprire aplasat pe partea superioară a consolei va lumina în albastru când consola este pornită. PlayStation 4 se pune în prim plan nevoile gamerului, care are astfel acces la cele mai bune și captivante jocuri și experiențe pe care le poate oferi această platformă. Noua consolă permite celor mai buni producători din lume să-și dezlănțuie creativitatea și să depășească limitele industriei cu ajutorul unui sistem special creat și adaptat nevoilor lor. Noul sistem PlayStation este dotat cu un procesor cu 8 nuclee x86 64 și un procesor grafic de ultimă generație de 1,84 teraflops și 8 GB memorie de sistem unificată ultra-rapidă, care ușurează procesul de dezvoltare a jocurilor și conferă posibilitatea creării unui conținut cu adevărat inovator. Rezultatul final fiind jocuri noi cu grafică realistă și de înaltă fidelitate ce creează experiențe captivante. Controllerul DualShock 4 aduce o serie de inovații menite să îmbunătățească experiența de joc, printre care se numără un senzor 6-axis extrem de sensibil și o suprafață tactilă localizată pe partea superioară a controllerului, mulțumită căreia utilizatorii pot interacționa cu jocurile preferate într-un mod inovator. Prin simpla apăsare a noului buton Share, utilizatorii pot partaja conținutul preferat sau realiza streaming fără mai fi nevoie de realizarea altor setări. Unghiurile din partea de față și spatele consolei nu doar că ușurează accesul la butoane, dar permit și mascarea cablurilor. Foarte important lucrul acesta. Finisajul lucios conferă un aer sofisticat consolei, făcându-l ideal pentru orice sufragerie sau încăpere de gaming. Printre jocurile anunțate pentru PlayStation 4 găsim Destiny de la Bungie, rezultat al colaborării cu Activision Publishers, Assassin's Creed și Watch Dogs de la Ubisoft Entertainment, NBA de la 2K Sport. În total vor fi disponibile peste 110 titluri. PlayStation 4 bucurându-se de suportul dezvoltatorilor de jocuri, inclusiv producătorii indie. De la anunțarea consolei în martie, numărul dezvoltatorilor parteneri a crescut de la 126 la 505. Putem să vă spunem că PlayStation 4 nu necesită conexiune permanentă la internet sau cecuri regulate cu rețeaua pentru a putea funcționa.
De asemenea, noul PlayStation 4. E cool! Și prietenos. Deschis non-stop. Și serios. EMAG.ro. Îl găsește oricine. Nu alergi prin magazine. Frigidere, laptopuri, Televizoare. Aspiratoare. Periuțe. Filme, cărți și cărucioare. EMAG este cel mai tare. Zilnic sute de promoții. Livrate acasă fără emoții. Azi comanzi, mâine primești. Chiar și cash poți să plătești. La EMAG. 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 Online va fi mereu simplu. Ai 30 de zile să te răzgândești.